Bună, dragilor! Astăzi am venit împreună cu prietena mea, Ana, alături de care am avut o călătorie minunată a cunoașterii de sine, a dezvoltării personale și mi-am dorit foarte mult să o aduc în online, tocmai pentru că eu știu câtă valoare are de oferit și tocmai pentru că eu știu cât de mult m-a ajutat pe mine în anumite situații să deschid ochii, pentru că atunci când vezi din exterior este mult mai simplu, da, decât atunci când ești implicat într-o situație. Și cred că asta ne-a ajutat să creștem, să evoluăm mult mai ușor. Pentru că atunci când ai pe cineva aproape care te înțelege, care te critică, care te judecă, care te corectează, care te trage de mânică, care ți este aproape atunci când ai nevoie, cred eu că este o valoare și tocmai din acest motiv am vrut să venim aici astăzi și să împărtășim cu voi ce înseamnă din punctul nostru de vedere o relație de prietenie, dar cu siguranță și relațiile din jurul nostru, da? Pentru că atunci când ne schimbăm perspectiva și atunci când înțelegem ce înseamnă de fapt o relație, nu mai avem așteptări și nici nu mai punem presiune pe acea relație, ci pur și simplu ne bucurăm de proces, cum spunem noi de obicei. Ana, o să te las să te prezinți în câteva cuvinte. Bună, sunt Ana și sunt prietena Cătălinei și sunt mândră. Și da, am crescut împreună, am evoluat, ne-am cunoscut în primul rând, cu bune și rele, cu nuanțe, multe nuanțe, nu mai alb și negru, multe culori și o bogăție de căderi, dar și de ridicări. Prietenia pentru mine era gen, nu poți să spui ceea ce gândești, nu poți să arăți cine ești cu adevărat, pentru că în momentul în care te arăți pentru ceea ce ești, celălalt din față o să fie deranjat. Și strici relația, strici prietenia, pierzi persoane dragi, ori ești izolat, ori nu ești înțeles, ori ești judecat, ori nu ești acceptat și ajungem la iubire. Iubirea, toți căutăm iubirea în oamenii care ne înconjoară, în lucrurile pe care le cumpărăm, în călătoriile pe care le facem, dar ceea ce am înțeles în acest proces de cunoaștere este că iubirea este în noi și în momentul în care noi nu ne iubim cu adevărat, și iubirea înseamnă răbdare cu tine, iubirea înseamnă să te pui pe primul loc, iubirea este să te arăți pentru cine ești cu adevărat, pentru ceea ce ești, fără a avea frică de a fi criticat, de a intra în așa zisa gura lumii. Cu această perspectivă, eu am crescut de copil, am pus o mare greutate pe gura lumii, pe ceea ce zic ceilalți, pe ceea ce simt ceilalți, nu pe ceea ce simt eu și pe ceea ce sunt eu cu adevărat. De mic copil mi-am creat multe măști pentru a supraviețui, nu pentru a trăi, pentru a face față situațiilor, pentru că am crezut că în momentul în care a fi acceptat de societate, de cei din jur, trebuie să intri în anumite standarde, etichete, și trebuie să străbați drumul bătătorit de ceilalți. Dacă în momentul în care te arăți celorlalți diferit, divers, cu nebunia ta, cu viziunea ta asupra lumii și cu modul tău de a vedea lucrurile, în momentul respectiv ceilalți da, te vor izola. Dar ceea ce am înțeles până acum este că dacă noi nu ne arătăm pentru ceea ce suntem cu adevărat, ceilalți nu vor avea posibilitatea de a ne cunoaște cu adevărat.
Și da, în momentul în care ai o transformare bruscă, prietenii, așa zi, familia, nu vor înțelege această transformare și este normal. Pentru că ei te-au cunoscut până în momentul de față, până în clipa prezentă, într-un anumit fel. Te-au etichetat, au fost obișnuiți cu tine, cu anumite comportamente, cu anumite perspective și în momentul în care tu alegi, pentru că ține întotdeauna de alegerile personale, este liberul arbitru, alegi să fii autentic, așa cum știi tu în momentul de față, pentru că adevărul absolut nu-l deține nimeni și părerea mea este că adevărul absolut nu există, pentru că fiecare ne-am creat adevărul nostru în funcție de rănile, traumele, programele, viețile anterioare, familia în care am crescut. Și da, acum am învățat să mă pun și în pielea celuilalt, să înțeleg că are o altă viziune, o altă perspectivă și să ajung la un acord, să nu susțin cu tărie doar adevărul meu, doar perspectiva mea. Și da, am înțeles că dreptatea fără dragoste nu are valoare. Și acum să vorbesc de relația mea cu Cătălina. Cătălina a apărut în viața mea într-un moment dificil, când ardea, ardea foarte tare pe corpul fizic, sufeream de migrene și, da, universul, prin oameni, ne trimite anumite informații, mesaje, dar ori nu înțelegem, ori nu suntem pregătiți în acel moment. De aceea, trebuie să avem răbdare unii cu ceilalți și să înțelegem că evoluția noastră ține doar de noi și lumea înconjurătoare, tot ceea ce ne înconjoară, este doar o proiecție a interiorului nostru. Și da, la nivel subtil, eu am chemat-o pe Cătălina pentru că aveam nevoie de acea informație, aveam nevoie de acele instrumente care m-au ajutat să depășesc o perioadă, dar au fost și scânteia care a prins focul meu interior. Adică, într-un cuvânt, a fost ceva care, cum ar veni, am deschis ușa și ne-am lăsat, nu duse de val, dar ne-am lăsat prinse de toate informațiile și de ceea ce am descoperit, fiind foarte curioase în același timp și punând în dubiu, ceea ce mi-a plăcut mie a fost că tot timpul am pus în dubiu și am mers și am căutat informații pentru a vedea mult mai în ansamblu tot ceea ce auzim și tot ceea ce trăim. Și e clar că de fiecare dată când mai facem câte un click, atunci parcă se mai deschide așa încă o ușă și încă o ușă și încă o ușă și reușim să vedem lucrurile într-un mod divers. Exact cum spui și tu, eu pot spune că eu n-am avut relații cu fetele în general. În copilărie aveam prieteni băieți, pentru că mă simțeam atacată, probabil la nivel energetic, emoțional, fizic, de către fete sau pentru că nu-mi găseam locul acolo. Și pentru mine era femeile sau fetele, cum eram copil, sunt periculoase, pentru că dacă tu devii vulnerabil în fața lor și îți arăți suferința, durerea, îți spui un secret, cum era la noi, persoana respectivă va folosi asta în avantajul său și în dezavantajul tău. Motiv pentru care, sau persoana respectivă va profita de tine, se va folosi de tine.
va folosi uneltele alea împotriva ta și atunci tu vei fi toată perioada la dispoziția ei. Motiv pentru care eu am opus foarte mare rezistență să mă deschid în fața unei persoane, dar în momentul în care tu parcurgi un traseu împreună cu acea persoană, începi să îți dai seama că nu există toate astea. Adică toate astea au fost inventate tocmai ca să ne țină la distanță, tocmai ca să creeze o ură între noi, să creeze o rivalitate, Este o separare. o separare, exact. Pentru că nu are niciun sens. Adică dacă eu vreau și ceea ce vreau să specific, pentru că știu că noi am avut discuții pe tema asta cu secretul, dacă eu, bine, secretele nu e bine să fie ținute ascunse pentru că atunci le transmiți mai departe oricum la nivel energetic și le transmiți pe următoarele generații, dar dacă eu simt să spun o chestie și am încredere în persoana respectivă și dacă persoana respectivă la un moment dat va dezvălui secretul meu, între ghilimele, înseamnă că așa trebuia să fie. Chestia asta pentru mine a fost ca o eliberare și ca o chestie ca și cum, băi, adică eu n-am greșit. Tot ceea ce facem în ziua de astăzi și întotdeauna în viața asta e cu un motiv. Nu există greșeală, nu există bine, nu există rău. Există și atât. Și în momentul ăla eu m-am relaxat, iar chiar dacă vine către mine, și aici mă refer la Ana, pentru că cu ea am avut deschiderea asta, tocmai pentru că am lucrat împreună și am reușit să vedem mult mai în ansamblu și îmi spune ceva, mă critică sau mi arată și îmi zice, bă, nu-i bine așa și așa, chiar dacă poate îmi zice niște cuvinte care, normal, dacă mi le-ar zice altcineva, cred că m-ar deranja. Dar auzindu-le de la ea și știind că și văzând în toată perioada asta atât dorința ei de a mă ajuta să mă ridic, ceea ce ar trebui să fie în general în relații. Când unul face un pas înainte și a făcut o mică schimbare, face ceva divers, noi în loc să îl susținem, bine, acum nu e că dacă îl văd că se duce și se aruncă de pe pod, eu îl susțin. Nu despre asta este vorba, dar face ceva diferit și ne arată o altă perspectivă. Eu pot să pun în dubiu și să mă gândesc, bă, da, poate există și perspectiva asta și atunci mă duc să îl susțin, nu mă duc să-i dau în cap. Sau dacă chiar nu mă interesează, îl las în pace. Noi, în schimb, ne tragem înapoi. Nu-i bine, nu-mi place așa, nu e ok, nu erai așa, trebuie să te schimbi, era mai bine cum erai înainte. Adică, ok, dar noi am venit aici să evoluăm. Ei, faptul că noi am reușit de fiecare dată să vedem evoluția în noi și să ne dăm câte un șut în fund atunci când a fost nevoie, dar și să ne apreciem și să ne îmbrățișăm. Adică noi dacă ne certăm 10 minute și urlăm una la alta, după aia e ca și cum nu s-a întâmplat nimic, pentru că înțelegem că face parte din proces și că așa ne ajutăm să ne ridicăm. Este o colaborare, nu un conflict. Exact. Și nu e o chestie obligație. Eu nu sunt obligată să fac nimic pentru Ana și Ana nu este obligată să facă nimic pentru mine. Dar asta am dat exemplu noi două, dar mă refer în general. Eu, la mine, relația de prietenie înainte era băi, nu poate prietenul să te roage ceva și tu să refuzi. Nu contează. Tu îți calci sufletul în picioare, te calci pe tine în picioare și te duci și faci că e prietenul tău. Nu asta înseamnă relație de prietenie. Adică dacă eu pot să te ajut cu toată inima, dar nu să mă sacrific sau să-mi pun în dezechilibru toată viața mea ca să îți stau ție la dispoziție, că nu e vorba de ajutor, da? E aici ceva divers. Este prieten atât în zilele bune cât și în zilele rele. Exact. Atunci când îți spune da și atunci când îți spune nu. Pentru că iubirea nu schimbă forma. Dacă iubirea este înăuntru tău, nu-și schimbă forma. Exact. Da, și totul... Dar nu știm cuvântul iubire. Am plecat cu niște perspective total greșite și în funcție de aceste perspective ne-am creat relații, locuri de muncă, prietenii și între soți și soții, așteptări multe, ni se pare că merităm pretenții, că merităm totul și că cel din față este obligat să ne satisfacă anumite pretenții. Care eventual nici nu le verbalizăm. Adică noi nu le spunem, dar ne așteptăm ca el să știe.
Da, și că noi suntem buricul pământului și că trebuie să ni se așterne un covoroșu în momentul în care ne facem simțită prezența, că noi facem totul și suntem perfecțiunea întruchipată și ceilalți au numai greșeli și viața este nedreaptă și Dumnezeu ne-a pedepsit și lumea la fel. Da? Și mai bine le elimin pe ăsta care mă deranjează, îl dau deoparte, fug de el. Da, îl izolez că mă deranjează și mi-arată ceva care eu deocamdată nu sunt dispus să accept. Dar este bine și așa. Este bine și așa. Acum am înțeles în ultimul timp că toți suntem diferiți și toți am venit cu lecții de viață diferite și cu blocaje pe corpuri diferite și dacă unul are, să zic, rezultate pe latura financiară, asta nu înseamnă că este mai fericit sau mai în pace cu el și care și el alte probleme, dar din afară tu vezi numai ceea ce strălucești, nu vezi și gunoiul ascuns peș, și este foarte ușor să punem etichete, da, să judecăm, să criticăm, pentru că asta am văzut din mici copii. Și asta facem am trăit. Noi. Asta am văzut. Dar, da, pentru că ai trăit în dinamicile respective și le duci le dai urmașilor, așa, ca pe un cadou. Ia de aici. Zestre. Înțeles eu și nu, mi-a fost frică că este vorba de frică și eu sunt azi aici prezentă pentru că mi-am dat seama că am de depășit o mare frică, frica de a fi văzută și când am înțeles lucrul ăsta, pentru că eu l-am înțeles, nu azi, în momentul de față, am înțeles cu mult timp înainte, dar nu eram pregătită, am zis, eu nu sunt asta, eu nu mă identific cu frica asta, eu sunt mult mai mult de atât, eu știu cine sunt și în momentul ăla am zis, hai să o facem. Și o fac pentru mine, nu o fac pentru ceilalți, pentru că mi-am dat seama că trebuie să ies la lumină. Și că nu o fac ca să demonstrez ceva, ci o fac ca să-mi depășesc. Da, un blocaj, un foarte mare blocaj pe care l-am de mic copil și sunt mulțumită de ceea ce sunt în prezent, cu bunii și rele, cu relațiile pe care le am, cu soțul pe care l-am, cu situația materială pe care o am, pentru că am înțeles că totul este în mâinile mele și în momentul în care ceva nu-mi place, soluția, poate nu azi, poate nu mâine, dar o să o găsesc. Că am o voință. Adică, într-un cuvânt, ți-ai descoperit puterea interioară. Da, da. Și totul a fost mult mai ușor când am înțeles informația că noi suntem creatorii vieții noastre, pentru că aveam perspectiva, nu poți să faci nimic, că este vorba de destin, este vorba de Dumnezeu, de cineva din afară, care te manevrează ca un păpușar și tu ești doar o păpușă. Pentru mine era gen, de ce am venit aici? Dacă am de experimentat, dar nu puteam să stau acolo pe un norișor. Era mai bine. Dar ce a fost în capul meu? Dar cineva m-a păcălit. Nu, m-au păcălit entitățile. Păi e mai ușor să dai vina pe cineva din afară, în loc să-ți asumi responsabilitatea și să-ți spui, eu am luat decizia asta conștient sau inconștient, că aici depinde, ok, dar ai luat decizia asta pentru că ai ceva de experimentat. În urma experienței trăite, nu a informațiilor citite dintr-o carte, pentru că acolo ești doar o bibliotecă, aduni informații și atât. În urma unei experiențe trăite,
are loc integrarea pe materie și îmbogățirea sufletului. Și prin experiență, spiritul se manifestă. Dacă tu stai în pătrățica ta din cauza fricilor, a blocajelor, nu experimentezi. Ești doar în zona ta de confort, da, și ai la dispoziție o viață, 2, 3 și 1000 și 1.000.000 de vieți. Dar timpul, numai în a treia dimensiune este noțiunea timpului, și așa zisa durere și suferință pe pielea ta le suporți. Eu mi-am zis și dacă este mult mai ușor când spui că ceilalți sunt doar actori în piesa ta de teatru și parcă pică greutatea în mâinile tale, nu mai în mâinile celorlalți, și ceea ce vezi, observi și dacă nu-ți place, corectezi. Transform. Și soluțiile sunt prin oameni, cu ajutorul oamenilor, prin instrumente, dar trebuie să știm să alegem. Că totul pleacă de la alegerile pe care le facem. Alegerea creează. Prin simplu fapt că ai ales ceva, acel ceva mișcă ceva în câmpul energetic și îți creează realitatea. Când ai ales ceva, conștient sau inconștient, trebuie să știi că provoacă consecințe. Și atunci devii responsabil. Și creatorul propriei vieți. Și creatorul propriei vieți. Și nu te mai plângi de nimic din afară, ci intri în interior și spui: de ce am creat această situație? Ce am de învățat din această situație? Ce trebuie să înțeleg din această situație? Ce mi se arată și nu vreau să văd? Pentru că nu vrei să vezi. Da, pentru că poate fi o parte de-a noastră care la un moment dat a suferit atât de mult sau a fost atât de denigrată încât ai ascuns-o atât de bine acolo încât parcă acum ți este frică să o scoți la suprafață pentru că atunci poate a durut sau poate ai fost abandonat, nu știu, de către prieteni, de către familii, cunoscuți și așa mai departe. Acela este că te-ai identificat cu acea versiune a ta. Este în trecut. Când ți s-a întâmplat acel ceva, este în trecut. Tu acum ești în prezent, în aici și acum. Dacă ești în trecut, înseamnă că pui greutate pe trecut, ok? Și trecutul îți creează viitorul. Dacă tu nu trăiești în prezent, nu ai cum să schimbi liniile temporale, nu ai cum să schimbi viitorul. Trebuie să să faci ceva diferit ca să ai rezultate diferite. Și totul pleacă, da, din copilărie, din trecut, când în urma unor situații tu ți-ai creat o viziune. Și acum creierul îți creează cu acea viziune, pentru că el asta știe. Și când vede ceva nou, că de-aia respingem informațiile noi, de-aia respingem oamenii care ne arată altceva, pentru că creierul pericol, ardă flăcări, eu nu știu așa ceva, eu n-am auzit. Pericol, da? Înseamnă că nu, refuz total. Și refuză. Exact. Și ne căutăm scuze, că situația este nu știu cum, că persoana mă deranjează, că persoana mi-a spus nu știu ce, că persoana... Trebuie să mă respecte. Scuze. Dar intră tu acolo să vezi că tu ceea ce vezi, ceea ce ți se arată este că te uiți prin anumite filtri. În momentul în care îți cureți ochelarii, parcă vezi altfel. Parcă se schimbă și persoana, parcă se schimbă și situația. Există și posibilitatea că în momentul în care tu ți-ai schimbat perspectiva sau ai făcut niște schimbări la tine,
Nu-i că neapărat, adică noi oricum nu putem să schimbăm pe nimeni din exterior. Singura persoană pe care poți să o schimbi ești tu. Dar în momentul în care tu faci o schimbare, cum apropo de postarea care am citit-o mai devreme cu Roberto, în momentul în care tu te schimbi și lucrezi cu tine, se vor schimba și cei din jurul tău. De ce? Pentru că ei astăzi, la nivelul la care suntem, au un rol în viața noastră. În momentul în care noi am înțeles lecția, ei își vor schimba rolul dacă fac parte în continuare din viața noastră, din rolurile noastre. Dacă nu, vor pleca. Este un acord. Fără acordul tău, nu se întâmplă nimic în sfera ta de univers. Nimic. Pentru că este liber arbitru. Ți-ai dat acordul pentru că tu, prin situația respectivă, ai ceva de integrat. Și ai posibilitatea să crești, să evoluezi. Da, în momentul în care integrezi, când ai o conștientizare, conștiința se îmbogățește. Tu te îmbogățești prin tine, conștiința colectivă se îmbogățește. Pentru că noi suntem niște picături dintr-un ocean. Dacă picătura, oricum toate informațiile sunt în noi. Pentru că de asta se zice că picătura conține toată informația oceanului. Numai că aici ține iar de liberul arbitru, tu, ca să vrei să accesezi informațiile respective, trebuie să accesezi liberul arbitru. Dacă tu te lași condus de ceilalți, de viață, de nedreptăți, de toate circumstanțele, normal că tu nu accesezi informațiile pe care le ai în tine. Pentru că ești prea ocupat să le rulezi pe alea. Ai privirea mereu în exterior, nu privești în tine ca să vezi cu adevărat ceea ce conții. Și exteriorul îți arată. Odată îți arată prin o amendă, a doua oară îți arată printr-un accident, a treia oară îți arată prin cineva care vine și te jicnește. Ei, și după aia vine pe corpul fizic. Și când a venit pe corpul fizic, arde, că acolo vin câteva semne de întrebare, dar de ce m-am îmbolnăvit? Pentru că până mai ieri nu aveam nimic. Așa, acolo începi să-ți pui întrebări. Și în momentul în care îți pui întrebări, atunci vin și răspunsurile. Bine, dar dacă sincer, nu cred că e neapărat obligatoriu, că nu toată lumea începe să-și pună întrebări. De foarte multe ori alegem să mergem tot la cineva în exterior ca să ne ajute să ne rezolvăm problemele și de sănătate și în general orice problemă pe care o avem căutăm în exterior. Probabil până nu mai poți. Ceea ce am învățat, și asta tot în ultimul timp, este că pe mine nu trebuie să mă intereseze ceea ce fac ceilalți. Pentru că eu nu am de unde să știu ce experiență de viață au de... Ce a ales el, da. Da, ce au ales la nivel de suflet și prin ce experiențe trebuie să treacă ca să se îmbogățească. Exact. Pe mine mă interesează de grădina mea. De grădina mea, să aibă pământ fertil, să copacii să fie tăiați, florile să fie îngrijite, ca să vină fluturi. Dacă grădina mea este în stare... Deci ori să vină și persoanele, și situațiile, și resursele, tot ce ține de cuvântul ăsta, resurse, pentru că are o bogăție cuvântul ăsta în el, nu ține numai de latura financiară, tot ceea ce ține de resurse. Deci ori să vină resursele, pentru că universul, în momentul respectiv, o să vadă, ești văzut tot timpul, nu? Că nu, o să vadă că tu ți-ai dorit, ai făcut alegeri conștiente, ai lucrat cu tine. Da, ai lucrat cu tine, cu toate că ai fost judecat, criticat, analizat, pus într-un colț, etichetat, dar nu ai mai dat importanță acelor lucruri ce ai dat importanță, eu zic, ți s-a dus privirea unde ardea cu adevărat. Sufletul. Te-ai pus prioritate ție. Adică ai depășit obstacolele între ghilimele, că nu, da, pot fi numite obstacole, ca să spunem. Ți-ai arătat
Da, cred că odată ce tu depășești toate astea, treci prin toate astea, este tocmai ca să-ți vezi puterea interioară și să vezi că totul ține de tine. Și face parte dintr-un proces, pentru că, na, la început nu e că e simplu, dar când începi să te conectezi cu tine, parcă nu mai e nimic greu, nu știu cum să zic. Ok, pe moment poate te dezechilibrezi, calci în străchini, așa, dar după aia imediat îți înzeci. Poți să stai acolo în durerii 3 luni sau poți să alegi să stai o oră și după aia să fii totul normal și să începi să ai conștientizări. Da, nu este simplu, dar merită. Merită. Merită, na, în primul rând pentru că devenim noi mai liberi, adică ne trăim viața cu adevărat și cu un sens, din sensul nostru, nu sensul celorlalți. Și în al doilea rând, pentru că, exact cum ai zis și tu, facem asta tocmai pentru a lăsa moștenire copiilor noștri altceva. Da? Să nu ducă mai departe tot ceea ce e din moș strămoși, ci pur și simplu să ne facem, dacă ne-am face fiecare treaba noastră, cu siguranță ar fi minunat și clar că toată viața se va schimba dacă aleg să fac un pas diferit. Să știi că eu, chestia asta cu lăsatul urmașilor, eu acum pot să spun că tot ceea ce fac, o fac în special pentru mine, la nivel de suflet, pentru că eu știu că sufletul fetei mele, când o să părăsească această haină, este energie pură. Și tot ceea ce trăim, aici, da, are o greutate, dar când ne întoarcem acasă, că acolo este acasă, nu aici, aici este un loc de vacanță, un loc de joacă, știu că în momentul respectiv, nimic din tot ce am trăit aici nu mai are o greutate, o importanță. Doar aici suferim, pentru că, da, trebuie să trecem și prin suferință și prin durere, că viața ne arată de multe ori căile, dar noi nu și nu și nu și până nu dăm cu capul de o ușă sau de un zid de 1000 de ori, nu înțelegem. Și da, trebuie să-ți pui întrebări și da, trebuie să ieși din tipare și da, trebuie să fii curios și trebuie să spui și dacă nu este doar atât și dacă nu este doar așa, și informația trebuie să o filtrezi, pentru că acum există foarte multă informație, foarte, foarte multă. Și eu mi-am pus mereu întrebarea asta, și cum filtrăm informația? Și aici este coborârea minții în inimă, că este scrisă pe toate coperțile, pe toate, dar nu știm ce înseamnă. Coborârea minții în inimă este în momentul în care informația o simți, îți dă stare de a vrea să știi mai mult. Îți face plăcere să o citești, da. Îți dă plăcere, îți dă bucurie, îți dă ușurare, îți dă, dacă informația îți aduce frică, agresivitate, ură, separare, deci aici e cel mai mare, că spunem că așa zisele păcate, când te separi de ceva, de cineva, ăsta este nu știu cum să... Că nu e vorba de păcat, dar te separi de tine, de o parte din tine, te separi de Dumnezeu, te pui pe post de judecător în primul rând, adică ca și cum tu nu meriți să fii în sfera mea de univers. Toate persoanele și toate situațiile, la momentul când tu ți-ai învățat lecția și ai înțeles mesajul, că este vorba de un mesaj, Universul o să facă în așa fel încât drumurile voastre să separă. Cum se separă apa curată de apa murdară, cum se separă grâul de neghină, cum scrie și în Biblie. Nu trebuie să forțezi tu ceva, să faci tu ceva. Și nici să fim atașați de ceva sau de cineva. Ba bine, în momentul în care există atașament, este că există o frică. Tu când ai un atașament de locul de muncă, pentru că supraviețuirea ta depinde de acel loc de muncă. Fiți atenți, supraviețuirea, nu trăirea. Este o diferență între a supraviețui și a trăi, cu sens, ok?
că avem de plătit facturi și avem de cumpărat mașini și haine. Eu nu contest. Nu contest. Pentru că avem nevoie de tot ceea ce ne înconjoară, dar depinde. Depinde. Ce faci? Și cum faci? Și din ce Și energie faci alegerile respective? Cum te simți în momentul ca să ai acele lucruri și dai la schimb? Pentru că în univers, când ți se oferă ceva, ți se ia ceva. Este un echilibru, să nu uităm niciodată. Niciodată, pe gratis, nimic nu ți se dă. Nimic. Exact. Nu-i mai bine să fie ceva care, zic eu, când te duci la un loc de muncă, să te duci cu bucurie, să-ți dea așa o plinătate. Nu mă trezesc dimineața și îmi tărăsc picioarele, hai și azi, să mai treacă o zi și să mai treacă o zi și să vină sfârșitul ăla de săptămână, să ies cu prietenii și să simt că trăiesc și să vină vacanța aia pentru care am muncit un an întreg să mă bucur 5 zile și când s-a terminat vacanța, Doamne, Doamne! Oricum, în alea 5 zile nici măcar nu te bucuri, eu zic din experiența mea, pentru că tu poate în primele 2 zile ești obosit, pentru că tu ai muncit mult ca să ajungi la vacanța respectivă și în următoarele 3 ești stresat că își dai seama că se termină vacanța, adică într-un cuvânt. Ce-am zis? Când s-a terminat vacanța e ca și cum ți-a fugit pământul de sub picioare. Iar mă duc acolo, iar aceeași mâncare, iar aceiași oameni, iar eu, ce am înțeles, că nu contează ce faci, poți să fii agricultor, poți să fii măturător, poți să fii orice, pentru că noi etichetăm, noi veniți aici pe pământ etichetăm, dar nu există ierarhie de unde venim, nu contează ce faci, acel ceva, dacă ți aduce bucurie, plinătate, când ești tu cu tine, nu când ești în mijlocul oamenilor, pentru că când ești în mijlocul oamenilor este ușor, când ești tu cu tine, în singurătatea ta, mai simți plinătatea, mai simți bucuria. Dacă acel ceva, da, atunci da, înseamnă că ești pe drumul tău și nu contează ce faci. Nu contează. Contează ce simți când faci acel ceva. Exact. Și ți aduci acel ceva. Eu nu vorbesc numai de bani. Că în momentul în care plecăm, știm bine că nu luăm nimic cu noi. Nimic. Și spunem să lăsăm copiilor, pentru că noi nu am avut. Dar nu avem nevoie de așa ceva. E bine să fie și latura financiară, pentru că în momentul în care ai bunăstare, nu bogăție, pentru că bogăția fiecare o percepe diferit. în funcție de valorile pe care are, bunăstare. Eu asta îmi doresc, bunăstare. Da, ai corpul mental îți intră într-o relaxare, nu te mai gândești. Și atunci, da, experimentezi cu tot sufletul. Ești de fapt din supraviețuire și ai timp să creezi și să gândești diferit. Da, și îți dai voie să experimentezi, nu mai ai scuzi. Cursul ăsta nu pot pentru că costă, vacanța asta nu-mi permit, nu pot să mă duc să călătoresc, nu pot acolo. Da, într-adevăr, pentru că lipsesc resursele, nu poți. Dar eu îmi pun și un semn de întrebare. Oare de ce nu avem bunăstarea? Oare de ce? Nu e pentru că ne limităm? Nu e pentru că nu vedem valoarea noi? Nu e pentru că am dat greutate laturii umane în loc să dăm greutate ființei divine? Noi suntem o ființă divină într-un corp. Nu un corp care are un suflet. Exact. Da. Dragilor, eu mă bucur tare mult că am reușit să facem acest video. De mult tot vorbim, tot
trag de Ana, tot îi dau șuturi în fund ca să vină în față, tocmai pentru că știu că ne completăm una pe alta, dar în același timp ne-am dorit foarte mult să vă prezentăm o altă perspectivă, atât din punct de vedere al relațiilor, cât și în general, da? Și al prieteniei. Și cu ce aș vrea să închei este dați-vă voie să fiți autentici, să fiți vulnerabili, să vă dați seama că nu există greșeală, nu există bine sau rău, pentru că în momentul în care ne modificăm în fața celorlalți sau ne punem niște măști, dar după aia când ajung acasă, eu rămân cu frustrările, cu durerile, cu suferința mea, și poate nu le expun, nu facem altceva decât să ne otrăvim pe noi, da, pe interior, dar în același timp, la nivel energetic, transmitem asta și celuilalt și nu facem altceva decât să răcim relațiile sau să ne atacăm mereu, de fiecare, chiar dacă pe față suntem zâmbitori, ne atacăm și nu despre asta este vorba. Este important să avem curajul să ne spunem adevărul, clar, fără să jignim sau adică să găsim o modalitate pentru că avem. Vocabularul român este destul de larg. Știm cum să transmitem informația. Exact cum ne place nouă să o primim. Da, exact, să te pui în pielea celuilalt și să-ți pui întrebarea. Mie mi-ar plăcea să mi se spun lucrul ăsta, da, dar în modul respectiv. Pentru că, cu toate că noi considerăm că avem dreptate în ceea ce transmitem, dacă informația este transmisă greșit, cu agresivitate, cu furie, cu ură, tu, la nivel subtil, ataci persoana. Și este logic că persoana o să te atace la rândul ei. Dar în momentul... se apără. Da, logic. Dacă tu în momentul respectiv transmiți informația cu inima deschisă și nu te raportezi la cel din față, ci te raportezi la tine, la ceea ce simți. Eu m-am simțit așa în momentul în care mi-ai spus lucrul respectiv sau mi-ai făcut lucrul respectiv. Deci este vorba doar de tine. Nu să-l schimbi pe cel din față, să-i reproșezi. Nu ești bun așa cum ești, pentru că acolo tu vrei să-i schimbi esența. El în momentul respectiv, aia vrea să experimentezi. Dar asta nu înseamnă că eu trebuie să accept ca cineva să intre cu bocancii în sfera mea de univers. Și în momentul respectiv îi spun, de aici până aici sunt de acord, dar de aici până aici nu mai sunt de acord. Exact. Trebuie să învățăm să comunicăm. Da, cred că asta e cea mai mare provocare a noastră a tuturor, să învățăm să comunicăm, pentru că n-am fost obișnuiți să comunicăm într-un mod care să ne ajute, ci într-un mod care să ne separe. Și sper eu, din toată discuția pe care am avut-o astăzi, să vă fi, nu știu, să vă fi inspirat în vreun fel sau să vă fi transmis dorința asta de a fi mai curioși și de a începe să experimentați altceva. Eu vreau să îi mulțumesc Anei în primul rând că a acceptat provocarea mea. Eu îți mulțumesc! Știu că am scos-o din zona de confort rău de tot, dar știu că e important atunci când acumulăm foarte multe informații, pentru că eu am simțit-o pe pielea mea, devine frustrare dacă nu începi să o împărtășești și nu începi să experimentezi, să trăiești ceea ce ai citit, studiat, experimentat, să trăiești, da, cu cei din jur, devine frustrant și asta nu ne ajută. Și atunci am zis, hai totuși, dacă noi am reușit să vedem, dându-ne cu capul de toți pereții și izbindu-ne una de cealaltă, o altă perspectivă, să o împărtășim și clar suntem deschise să auzim și alte perspective, pentru că cu siguranță mai există 1001 de perspective, și astfel să ne îmbogățim unii pe alții. Da? Să ne transmitem acele informații descoperite și să ne ajutăm unii pe alții să evoluăm. Cred că asta ar fi exact cum spunea Ana mai devreme, picătura din ocean.
cu cât ne adunăm mai multe picături, cu atât viața noastră se va schimba. Ana, mulțumesc tuturor și eu promit că o să mai venim și cu alte informații pentru că avem multe acumulate și vrem să le împărțim pe episoade. Așa că vă dorim o zi minunată și ne vedem cu drag data viitoare. Te pup, Eu Ana. îți mulțumesc. La revedere!